Autoritățile locale din comuna maramureșeană Fărcașa au început construirea unor capele în cimitirele din 4 sate. Nu toți atenii înțeleg însă utilitatea acestora. Pentru o parte dintre localnici, capelele au devenit chiar subiect de dispută. Primarul Ioan Stejeran a venit cu ideea construirii unor capele în cimitirele din comuna Fărcașa pentru a schimba în bine modul în care se fac înmormântările în zonă. A primit și sprijinul consilierilor locali. Consiliul local a aprobat prin hotărâre de consiliu să construim 4 capele în fiecare sat. Și am avut suportul preoților care s-au deplasat împreună cu consilieri de la biserică și consilieri locali. Am mers la botiz, am luat de acolo un model, am văzut cum arată și cum se desfășoară o ceremonie de înmormântare și la toți le-a convenit. A fost făcut proiectul, capelele au fost zidite, urmează să se pună acoperișul și la anul să se efectueze finisajele. Capelele vor fi dotate inclusiv cu camere frigorifice, toate cheltuielile fiind suportate din bugetul local. O capelă, deci, un proiect estimat la 2 miliarde jumate, dar noi sperăm să facem sub 2 miliarde, să finalizăm, sigur, și cu utilitățile, cu tot, să fie un loc plăcut, să se spună așa, estetic în cimitir. Părerile localnicilor sunt împărțite. În general, tinerii, dintre care mulți au lucrat în străinătate, sunt de acord, fiind criticați de către cei mai în vârstă. Vezi că tineretul de astăzi vreau să se aprit că pe bătrâni, să se ducă acolo, când mor, să nu-i mai vadă. Ce să facem? Alții sunt de acord cu construirea acestor capele, care ar ajuta familiile celor care trec prin situații tragice. E foarte bine. E foarte bine pentru, deoarece îi, cum să vă spun, îi igienic, lumea știe unde să meargă, știe când să meargă, da, așa la case, ba, odată nu-i pregătit omul, ba, nu are întotdeauna, uite, de exemplu, eu n-am șură, n-am, ca să zic, și multă lume e așa. Bătrânii sunt cei care se împotrivesc, ținând să fie duși la cimitir din casa lor. Casa, nu da, la capelă. Da, da, vreau aici să mă pregătească, să mă duc gata, pregătit acolo. Deci pentru dumneavoastră nu-i nicio semninare, nicio semnificație că se face capela? Nu. Preotul Vasile Rus spune că proiectul este unul occidental, care va fi până la urmă acceptat de către locuitorii comunei, deoarece este spre binele acestora. Sigur că este un fapt binevenit, pentru că mai ales vara, când este foarte cald, oamenii se descurcă greu pe acasă și domnul primar, care a fost de multe ori plecat peste hotare, a văzut astfel de lucruri, s-a gândit bineînțeles și la o cameră frigorifică. Preotul a dat ca exemplu de reticența localnicilor și confecționarea unui dric mortuar dintr-o fostă caleașca CAP-ului, eveniment petrecut acum 20 de ani. La început l-au folosit doar 2-3 localnici, dar acum lumea nu concepe să-și ducă mortul la groapă fără dric. Preotul este convins că așa se va întâmpla până la urmă și cu capelele.